Din păcate, serialul Squid Game este inspirat după o poveste adevărată și nu mi-am imaginat niciodată că această poveste putea fi atât de brutală, de grafică. E ceva rău. Salutare, fan True Crime, azi e zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Vă propun direct din prima să nu mâncați cazul despre care vorbim astăzi, nici măcar nu știu. Știți, Auschwitz? Cam pe acolo ne ducem. Așa că puneți mâncarea aia deoparte, mulțumesc! Dar totuși, poftă bună dacă ești subscriber. Dacă tot a apărut ultima parte din serialul Squid Game, care, by the way, sunt foarte supărată că a trebuit să aștept atâta, astăzi vorbim despre adevărata poveste din spatele serialului. Mai exact, este un lagăr de concentrare sau nu știu, așa îl numesc eu, ok? Așa îl numește toată planeta. Ei nu se numeau așa, da, bineînțeles că nu se numeau lagăr de concentrare, dar ne ducem în Coreea de Sud și acest lagăr a fost ascuns de ochii lumii până recent, până în anul 2020. Și da, prizonierii, care majoritatea erau copii, erau puși să se joace jocuri pentru divertismentul oamenilor la putere. Ca să înțelegem mai bine povestea, haideți să ne ducem în 1982 și aici îl avem pe Jang, un băiețel de 12 ani. Era singur la părinți, era un băiețel foarte deștept, mereu învăța la școală și mai și avea grijă de mama lui care era bolnavă. Asta până când, într-o după-amiază, a plecat cu un vecin în oraș să meargă la niște locuri de joacă. Vecinul lui l-a lăsat pentru câteva minute singur și ăla a fost momentul în care doi ofițeri de poliție se apropie de Jang și îi spun că trebuie să urce cu ei în mașina de poliție ca să-l ducă înapoi acasă la părinții lui. Nu sunt ok, vecinul meu este aici, cu el am venit, nu vă panicați, trebuie doar să-l caut. Nu? Tu ești un băiețel singur de 12 ani, părinții tăi nu sunt aici, fie în mașina de poliție și te ducem acasă. Așa că acest băiat de 12 ani nu a avut nicio altă opțiune, s-a urcat în mașina celor doi ofițeri de poliție și nu s-a mai întors niciodată acasă. De atunci, în următoarele săptămâni, copiii din comunitate au început să dispară unul câte unul. Și nu erau copii de pe străzi, nu erau neapărat copii din familii sărace, pur și simplu copiii dispăreau. Vorbim de copii în vârstă de 4, 5, 6, 7 ani. Aici o avem pe Liu, o altă supraviețuitoare, este una din fetele care a fost răpită când avea doar 7 anișori. Atunci când era împreună cu fratele ei mai mic, în fața casei se jucau amândoi pe stradă. La fel, niște ofițeri de poliție îmbrăcați în ofițeri de poliție se apropie de ei. Hei, haideți la noi în mașină, trebuie să vă ducem până la secția de poliție. Erau duși la secția de poliție, după care, când trebuiau să fie duși acasă, erau puși în aceste dube. Aveau o dubă albă și o dubă neagră. În momentul în care acești copii erau aruncați în spatele dubei, era complet întuneric, descoperă că nu sunt singuri. Alți copii, alți 10 de copii și aruncați și bătrâni vulnerabili, efectiv îngrămădiți neștiind unde se duc. Multe victime din acele dube erau acolo deja de câteva ore, cât ofițerii de poliție se duceau și colectau victimele perfecte, să spunem așa, ca după să fie duși într-o locație, nici măcar nu aveau șosea pe jos, păreau că merg într-o pădure. Ne întoarcem la povestea lui Jang, ok? El a fost băgat în această dubă și în secunda 2, după ce s-au deschis ușile de la aceste mașini, se uită în stânga și în dreapta și realizează că totul este înconjurat de copaci, de verde, ei sunt în mijlocul unei păduri și în momentul în care se uită în față, vede aceste porți foarte mari ce păreau a fi de pușcărie, efectiv o mare închisoare. Foarte mulți copii care au fost în acea dubă cu Jang al nostru țipau și întrebau în stânga și în dreapta: hei, unde suntem? Unde sunt părinții noștri? Vorbim de copilași de 4-5 anișori. Ăla a fost momentul în care acei copilași au învățat pentru prima dată că nu pot vorbi, nu pot pune nicio singură întrebare, nu au voie nici măcar să plângă, pentru că imediat au fost înconjurați de niște paznici care aveau aceste băte în mâini, dar nu erau băte de baseball, erau mult mai mari, erau niște băte primitive, să spunem așa. Multe dintre ele aveau și cuie la capete și erau pline de lichide roșii. În momentul în care acești mititei începeau să plângă, începeau să pună întrebări, acești paznici se năpusteau asupra lor. Imediat toată lumea a învățat că nu are niciun drept de vorbire, nu pot scoate nici măcar un păs. Acești copilași, aceste victime, împreună cu Jang, sunt duși prin aceste porți
uriașe. Eu am văzut pozele de la aceste porți și mă duce direct cu gândul la Auschwitz. Porțile sunt înalte 5-6 metri înălțime. Era clar că dacă intrau acolo și acele porți erau închise, nu mai aveau nicio șansă să se cațere afară, nu aveau nicio șansă să scape de acolo. În momentul în care Jung pășește înăuntru, se uită și era un mic sătuc în mijlocul pădurii. O să ne reîntoarcem la acest subiect, dar se uită în jurul lui. Avem prizonieri peste prizonieri, vorbim de mii și mii de deținuți, toți îmbrăcați la fel. Toți aveau acest training albastru cu câte un număr în piept. Vă sună cunoscut? Fiecare nou prizonier era pus în șir indian și câte un paznic venea la fiecare, ok? Uite, aici este trainingul tău, trebuie să-mi dai tot ce ai în posesia ta în momentul de față. Ai cumva un ghezdănaș de la școală cu care ai venit aici? Mi-l dai încoace. Ai cumva chiloți pe tine? Îi dai încoace. Tot ceea ce ai tu de acum încolo este acest training albastru și numărul de pe training va deveni numele tău, nu mai ai nume. Nu ne interesează cum te cheamă, dacă auzim pe cineva că te strigă pe nume, nu supraviețuiește. Nu. Jung a povestit că în momentul în care acest paznic a venit la el cu trainingul în mână, îi spunea toate aceste reguli, să spunem așa, paznicul pentru 2 secunde s-a întors în cealaltă parte și s-a uitat sus pe clădire. Clădirea înaltă de câțiva zeci de metri înălțime. Paznicul se uită la acea clădire, se uită pe acoperiș și vede un bărbat care stătea acolo. Dă-te jos! Hei, dă-te jos acum! Acel bărbat sare, cade în cap și moare. S-a aruncat și și-a luat viața. Era deja clar prin ce calvar urmau să treacă oamenii aceia dacă soluția acestui om era să se arunce în cap de pe o clădire foarte înaltă. Aia a fost scăparea lui. Jung începe să analizeze absolut totul. Trebuie să înțelegeți că vorbim despre un orășel, un sătuc în mijlocul pădurii. Avem pereți înalți de zeci de metri înălțime, de beton. Nici măcar nu aveai cum să te cațeri pe ei, nu aveai nici măcar o singură cărămidă ieșită în afară de care să te cațeri, să poți trece peste. Deasupra, bineînțeles că avem sărmă ghimpată. Avem paznici peste paznici peste paznici. Toți zâmbesc, toți râd și au aceste băte în mână. Vă zic din nou, băte ca din Evul Mediu. În acest sătuc avem așa, avem școli, avem o biserică, avem fabrici peste fabrici, avem până și o frizerie, ok? Avem peste 60 de clădiri acolo și arăta ca un fel de stadion, să spunem așa. Avem clădiri peste clădiri peste clădiri, în mijloc avem un cerc mare unde se strâng toți prizonierii și de multe ori acolo stăteau prizonierii împreună cu cei care erau la conducere, împreună cu paznicii, să se strângă așa într-un cerc și să se uite la prizonieri cum sunt obligați să se bată cu pumnii, cum sunt călcați în picioare, cum acești paznici sar pe capul lor. Jung este în șoc, bineînțeles, pentru că acest băiat s-a dus în oraș cu vecinul lui, efectiv s-a dus la un loc de joacă. Cum a ajuns în acest iad? El împreună cu alți 20 de copilași au fost duși în această cameră. Avem paturi supraetajate, peste paturi supraetajate avem cel puțin 50 de paturi supraetajate. Oameni îngrămădiți în stânga, oameni îngrămădiți în dreapta, cel puțin 100 de oameni acolo. Erau destul de multe locuri, de fapt, ca să încapă 120 de deținuți. Pe mine aceste imagini mă duc direct cu gândul la acea scenă din Squid Game unde erau toate acele paturi supraetajate. După ce li s-a arătat colțișorul de pat unde aveau să doarmă seară de seară, au fost luați unul câte unul și duși în această cameră unde aveau să fie tunși până la chelie. Și nu vă gândiți că aveau un aparat de raz, îi tundem și gata. Nu, efectiv, oamenii ăștia îi luau de păr, cei care aveau părul lung, îi luau de păr, luau o foarfecă și tăiau bucăți cu bucăți ca să pară cât mai neîngrijiți. După ce au trecut prin acest proces de inițiere, să îi spunem așa, fiecare copilaș în parte, împreună cu Jung, bineînțeles, au fost duși în fața acestei camere. În mâini li se dădea acest număr care era numele lor de acum. Ei nu mai aveau identitate, pur și simplu erau un număr, un training albastru și atât. Erau puși în fața acestei camere foto și li se făcea câte o poză ca să îi aibă în sistem, să se asigure că nu pierd pe nimeni, să se asigure că niciunul nu poate scăpa de acolo. E clar, v-am zis, vorbim despre un lagăr aici și vă spun de pe acum că asta nu era singura locație de genul, nu era singura locație deținută de oamenii ăștia, dar astăzi vorbim doar despre una singură. Gândiți-vă că în altele poate era mult mai rău sau poate puțin mai bine decât ce se întâmpla aici, dar numele locației despre care vorbim astăzi și după care s-a inspirat serialul Squid Game este Brothers Home. O să revenim la cum au ajuns oamenii să scape ani buni la rând cu basma curată, fără să fie prinși efectiv, și vă dau și un mic spoiler,
acest centru, cum îl numeau ei, era deținut de guvern. O să ne reîntoarcem la acest subiect mai încolo, dar în Brothers Home avem din ce s-a raportat, da, în acea perioadă, gândiți-vă că era deschisă de câțiva ani buni de zile, dar din ce s-a raportat, acolo erau peste 3500 de deținuți. La momentul acela care erau în viață, deja muriseră sute și sute. 3500 de deținuți, dintre care 900 de copii cu vârstele între 4 și 13 anișori. A doua zi dimineața la 5, da, efectiv în prima zi după ce Jang a ajuns acolo, sună o alarmă foarte, foarte puternică. Trezește toți prizonierii. Jang se ridică, se uită în stânga și în dreapta și vede că toți copilașii, toți colegii lui de cameră, să spunem așa, și-au făcut patul, au împăturit păturicile de deasupra patului în 0,2 secunde. Efectiv, ca în armată, vorbim despre copii de 5 anișori care efectiv în 2 secunde au reușit să facă patul și să stea drepți lângă acele paturi. Jang este extraordinar de confuz. Ce se întâmplă? De ce e 5 dimineața? De ce sună această alarmă? De ce vin paznicii ăștia către mine atât de nervoși, dar în același timp râd? De ce se amuză? Nu înțeleg. Gândiți-vă că oamenii ajungeau acolo, nici măcar nu primeau vreo instrucțiune, nici măcar nu știau că în fiecare dimineață, la ora 5, sună această alarmă și tu trebuia să-ți faci patul imediat, că dacă nu veneai bătut de multe ori până la moarte. Nu au primit nicio instrucțiune, săracii îi urmau pe ceilalți prizonieri care erau deja acolo și după ce și-au făcut patul și după ce câțiva dintre ei au fost bătuți bine de tot, poate lăsați fără suflare, sunt adunați în mijlocul acestui, o să-l numim stadion, ok? În mijlocul acestui stadion sunt adunați. Toți stau drepți ca la armată. Dacă vrei să pui o întrebare, nu știu, ți-e foame, trebuie să mergi la baie, nu știi ceea ce trebuie să faci, un paznic se apropie de tine și te bate până rămâi inconștient în fața celorlalți 3000 și ceva de prizonieri. Se face această aliniere și paznicii vin și încep să îi numere pe fiecare, da? Se face numărătoarea, trebuie să vedem că n-a scăpat niciunul peste noapte, nu era de parcă aveau vreo șansă să scape oricum. Și după asta sunt duși către băi, pentru că da, avem și băi, trebuie să se spele acești prizonieri, nu putem să stăm chiar în jeg, nu? Ei erau cumva împărțiți pe grupe, împărțiți pe camere, de multe ori împărțiți pe categorii de vârstă și erau grupe și grupe care se duceau rând pe rând la această baie. Erau mai multe dușuri la oaltă și fiecare prizonier primea în mână puțină sare, efectiv o linguriță sau două de sare. Ce era cu sarea aia? Ei bine, ăla era săpunul lor, aia era pasta lor de dinți. Fiecare era obligat, nici măcar nu avea opțiune, ok? Fiecare era obligat să se frece cu această sare pe corp și pe dinți cu un deget, pentru că, bineînțeles, nu avem peruțe de dinți, nu? Imaginați-vă că deja acolo sute și sute de oameni aveau răni deschise, trebuiau să se frece cu acea sare pe corp, pe mâini, pe picioare, pe dinți. Mulți dintre ei aveau dinții scoși din gură, ok? Pe dinți să se frece cu această sare, ca după să se pornească apa de la duș. 1, 2, 3. Atâta timp de apă pornită aveau oamenii să se clătească de acea sare. 3 secunde să te clătești, 3 secunde de apă aveau pe zi. O să trecem repede prin tascurile oamenilor de zi cu zi și după ajungem la pedepse și la tortură, unde cu siguranță o să mă emoționez foarte tare, pentru că mi-aduce extraordinar de mult aminte de Auschwitz și știți că am mai făcut episoade despre al doilea război mondial și nu am mai făcut totuși în același timp pentru că mă afectează atât de tare. Dar încă de la vârsta de 4-5 anișori nu conta ce vârstă aveai, ok, erai obligat să te duci să lucrezi în acele fabrici din acest sătuc, ok, din acest lagăr. Erai obligat să te duci să faci undițe, femeile erau puse să coase tot felul de saltele, toate să facă mâncare. Copiii erau învățați să tundă, aveau până și o frizerie în acel orășel, da? Și copiii erau obligați să învețe să tundă, ca după să tundă paznicii foarte bine și prizonierii să fie tunși efectiv de parcă au fost băgați într-o răzătoare. Ideea care era că pe lângă tortura fizică la care o să ajungem imediat, vorbim despre tortura psihică, vorbim despre această oboseală, erau puși să lucreze 15-20 de ore pe zi, cei care aveau norocul să fie duși în fabrici. Și tu fiind atât de obosit, ai foarte puține ore pe zi de dormit, deja ești mult mai predispus să fii spălat pe creier și să crezi că asta este normalitatea ta de zi cu zi. Toate pozele pe care o să vi le arăt de acum sunt de fapt desene de la oamenii care au supraviețuit acestei grozăvii și o să încerc să vă arăt cât mai multe, dar nu știu nici cât mă lasă YouTube-ul să pun aici. Și mi-a fost destul de greu să găsesc detalii despre ce s-a întâmplat, dar în mare parte preferata formă de tortură a paznicilor era să îi bată cu aceste bătei și să calce pe capul lor
să le dea picioare de parcă erau niște mingi de fotbal. Mulți erau ținuți legați de picioare cu capul în jos, ore bune în șir până rămâneau inconștienți. Mai avem un alt desen pe care l-am găsit unde acest băiat este plin de răni pe corp. Rănile uscate veneau tăiate jos și erau bătuți din nou și tăiați din nou până când aceste răni deveneau din ce în ce mai adânci. Nu lăsau niciodată ca rănile unui prizonier să se vindece. Bineînțeles că nici măcar mâncare nu primeau. Singura mâncare pe care o primeau o dată sau de 2 ori pe zi era ori orez fiert, ori o supă. Dar haideți să vă explic despre acest orez fiert. Era practic acest orez care stătea într-o pungă, venea spălat, dar venea orezul spălat ca după să fie lăsat în această găleată, în această pungă unde aerul nu avea voie să intre, începeau să iasă vieri, începeau să iasă gândaci și mucegai și bineînțeles că așa venea acest orez fiert după o lună, după 2 luni, după 3 luni după ce era ținut în această găleată sau pungă. Iar supa era apă cu ulei. Deci pe lângă lipsa de somn avem și lipsă de nutrienți. Nu putem supraviețui cu așa ceva. La modul cel mai serios, oamenii au murit de foame. Dacă tu intrai în acel lagăr cu 50 de kilograme pe tine și ajungeai să supraviețuiești până la final, ieșai de acolo cu cel mult 25 de kilograme pe tine. Să nu credeți că am scăpat de abuzul intim, o să ajungem și la femei, dar cumva ele erau separate de bărbați. Bărbații, cei mititei. Jang, când avea vârsta de 13 ani, chestia asta el a povestit-o ani buni după, ok? El a fost dus în fața alți 100 de bărbați, jumătate prizonieri, jumătate paznici care așteptau la rând. A fost agresat intim de cel puțin 5 paznici odată și a zis că a ajuns până în punctul în care nici măcar nu mai putea sta jos, a ajuns până în punctul în care sângera continuu și faza este că el a spus că s-a simțit atât de umilit, de parcă nu mai era om, de parcă era un animal într-o junglă și practic era atacat pentru că ce se întâmpla acolo era inuman. A spus că s-a învinovățit atât de tare și că nu a putut vorbi despre lucrul ăsta decât abia când a făcut 50 de ani. El deja scăpase de acolo. Dar scăpase de acolo de vreo 25 de ani de zile și abia după 25 de ani de zile, după ce a scăpat, a avut curajul să vorbească despre faptul că a fost agresat în halul ăsta de niște animale sălbatice, că oameni nu pot să-i numesc. Un alt prizonier a desenat cum a fost bătut, abuzat și după lăsat pe jos, cât paznicul arunca cu apă și sare peste el. Jang împreună cu alte victime au mai povestit după că în mijlocul nopții nici măcar nu puteai să dormi pentru că îți era frică că veneau paznicii și efectiv tărau afară victime din paturile lor. Auzeai câteodată cum intrau paznicii și vorbeau între ei. Da, băiețelul ăsta mi se pare drăguț, e așa amintit, și nu e chiar așa plin de răni, hai să-l luăm. Și efectiv, victimele erau luate în mijlocul nopții tărâte de mâini și de picioare ca să fie duse într-o cameră plină cu paznici, într-o cameră plină de oameni la putere ca să fie abuzați. Din nou, femeile exact prin același proces, doar că problema este că femeile pot rămâne gravide după lucrul ăsta și dacă cumva vomitai tu ca femeie acolo, automat erai gravidă. Nu vomitai din cauza faptului că erai extenuat după 20 de ore de muncă, nu vomitai din cauza orezului mucegăit de 3 luni de zile, dacă vomitai, automat erai gravidă. Și foarte multe dintre ele chiar erau gravide pentru că atât de multe veneau abuzate. Așa că erau luate de acolo și duse la doctor, pentru că da, aveau și doctor acolo, aveau un fel de dispensar, să spunem așa, și în momentul în care ajungeau pe acel pat, erau ținute de mâini și de picioare, doctorul lua această seringă foarte mare și le injectau direct în burtă cu niște substanțe. Nu s-a descoperit niciodată ce substanțe erau, dar în 90% din cazuri femeile ajungeau să facă avort spontan, iar celelalte 10% se îmbolnăveau teribil și mureau. Poate vi se pare că tot ceea ce am zis până acum este teribil, este groaznic și da, într-adevăr, este teribil și groaznic, dar nu este mai grafic decât ceea ce urmează să vă zic acum. Mie încă nu vine să cred ce s-a întâmplat acolo. În anii ăia, vorbim de anii 1980. Mama mea era în viață când s-a întâmplat chestia asta. Copiii erau duși la 5 dimineața la acea baie de 3 secunde, da, unde se spălau cu sare și veneau bătuți zilnic, da? Dar câteodată dimineața, paznicii
îi luau la o parte, da? Jang a fost luat deoparte de acest paznic și s-a uitat la el și a zis: ce zici? În loc să mergi astăzi la muncă, să stai 15-20 de ore, da? Să lucrezi, să fii extenuat, să mănânci niște orez mucegăit. Nu vrei mai degrabă să ne jucăm un joculeț? Și nu aveau să joace un joculeț inoventiv, nu aveau să joace lapte gros de avați ascunselea, nu. Vorbim despre joculețe pe care nici măcar nu pot să le numesc joculețe, pentru că în momentul în care te joci un joc, da, avem un câștigător și avem un pierzător. La jocurile astea, tot ceea ce puteai să câștigi din asta e să supraviețuiești. Cum pierdeai? Mureai. Dar nu mureai așa pur și simplu, nu veneai împușcat, nu veneai bătut cu băta în cap și Doamne ajută, poate mor mai repede. Nu, veneai torturat, efectiv. O să vă trec prin câteva din aceste jocuri și vă zic de pe acum, aceste jocuri au fost puse, inventate de acești paznici doar pentru divertismentul lor. O să fac puțin referire aici la Squid Game, pentru că și acolo aveau foarte multe joculețe de copii, dar știm cu toții că psihologic vorbind, nu erau doar niște joculețe. Da, măcar acolo aveau un câștigător, ok? Din 400 de oameni era un singur câștigător, dar măcar aveai această șansă, aveai această speranță, da? Dar în același timp, ai oameni armați lângă tine care sunt gata să te lase fără suflare în orice secundă, ai foarte multă presiune și ai un timp, da? Ai 3 minute să termini acest joculeț. În Brothers Home cam aceeași chestie, aceeași tortură psihologică, dar din nou nu avem un câștigător. Hai să vă trec prin unul din jocuri, ok? Venea un paznic și zicea: în secunda 2 formați un pod. Se numea podul Han, ok? Și ca să înțelegeți cum pot forma acest pod, luau 50 de copii, 5-0 copilași, ok? Puși în poziția de flotare și în șir indian stăteau toți ca un fel de mireapod, să-i spunem așa, și fiecare copil trebuia să stea în această poziție de flotare și să își ridice picioarele pe umărul copilașului din spate și să stea toți ridicați unul peste altul, ca un mireapod, să spunem așa, ca un pod, și tot ceea ce aveai, da, era susținerea din mâini și susținerea de la băiatul sau fetița din spatele tău, umerii acestui copilaj. 4-5 anișori nu contează. Eu sunt aici un băiat de 14 ani, poate în spatele meu am un copilaj de 4 anișori. Dacă el cade, și eu am căzut. Știți ce se întâmplă după? Venim bătuți, venim torturați, venim efectiv călcați pe cap cu bocancii acestor paznici. Că trebuiau ei să stea în această poziție de pod jumătate de oră. Avem jumătate de oră de paznici care se plimbă înainte și înapoi, ne aprindem o țigară, ne uităm la ei. A tremurat cumva ăsta? A tremurat cumva ăsta? Îl împingem cu piciorul direct, mai ca 3, 4, 5 copilași, ceilalți se chinuie să se țină pe mâini și pe picioare, dar ăștia 3-4 au căzut. Ce facem cu ei? Îi batem, bineînțeles. Un alt joc pe care îl jucau acești paznici se numea Hiroshima și era în felul următor. Un paznic venea de nicăieri, în mijlocul nopții câteodată, dar la 3 dimineața, după ce oamenii ăștia abia au reușit să doarmă o oră în acea seară, și striga în gura mare: Hiroshima! În momentul ăla, toți cei 120 din acea cameră trebuiau să se pună la marginea patului supraetajat, cu picioarele și cu capul în jos. Singura lor susținere erau picioarele care se țineau cumva între barele de la patul supraetajat. Trec 10 minute, trec 20 de minute, nu ai voie nici măcar să respiri, nu ai voie să te miști, trebuie să stai în acel mod. Dacă cumva ai încercat să te miști, vrei să ghiciți voi, veneai bătut de multe ori până îți dădeai ultima suflare. Și chestia este că asta nici măcar nu e cea mai nașpa parte din acest joculeț, să-i spunem așa. Unul dintre supraviețuitori a spus că mulți leșinau din cauza sângelui care se ducea la cap și în momentul în care leșinai de la marginea acelui pat, cădeai direct pe gât și ți-l rupeai. Dacă aveai noroc, mureai pe loc. Dacă nu aveai noroc, veneai paralizat. Veneai paralizat, deveneai automat un om cu dizabilități și veneau duși, știți unde? În zona zombie. Da, avem un loc care se numește Zona Zombie, unde oamenii cu dizabilități care erau luați de pe străzi, oamenii care veneau răpiți de pe străzi, erau duși și erau puși în aceste paturi și îi vedeai așa frumos într-un șir, paturile unul lângă altul, și stăteau acolo într-o stare zombie, că de-aia se și numea Zona Zombie. În fiecare zi vedeai doctori care se duceau acolo, le dădeau un minim de mâncare, îi injectau cu tot felul de substanțe ca să rămână în această stare de zombie, da? Și efectiv rămâneau acolo până mureau. Rămâneau acolo până putrezeau, nici măcar nu mai mișcau de acolo dacă mureau. Ne întoarcem la joculeț, iertați-mă, m-am bătut de la subiect, dar joculețul ăsta, Hiroshima, da? Toți stau cu picioarele agățate de paturi și poate ajungem în situația în
care oamenii ăștia au fost atât de bine antrenați încât unul din ei nu se mișcă. Păi, de unde divertisment acum dacă nu se mișcă niciunul? De unde divertisment? Nu putem să-i batem așa random, nu? Da, hai să-i facem noi să se miște. Paznicii se duceau și alegeau și copilașii care erau puțin mai mult bătuți ca să scape de ei mult mai repede. Trebuiau să facă loc pentru alți paznici care aveau să fie duși acolo, nu? Îi luau pe cei mai bătuți, luau acea bătă și oamenii mei, prizonierii, cum erau puși acolo și efectiv suspendați cu picioarele în sus, oamenii luau bătele și le-o dădeau direct în stomac ca să-i facă să se miște. S-a mișcat, dați-l jos, în mijloc, acum, nu cumva să îl lăsați să plece de aici în viață. Un alt joculeț. Doi oameni random, ok? Tot ceea ce trebuie să aibă acești oameni e să poarte acest training albastru, adică să fie prizonieri. Nu contează ce vârstă au, nu contează că abia se mișcă oamenii, nu contează că sunt bătrâni vulnerabili sau copilași de 4 ani, ne trebuie doi. Îi aducem în mijlocul stadionului, avem prizonieri în dreapta, prizonieri în stânga, niște paznici aici, niște paznici acolo, niște oameni care sunt îmbrăcați foarte frumos la costum. Oamenii ăștia ce caută aici? Au venit să se uite. Au venit să se uite. Cei doi prizonieri din mijlocul stadionului, ca efectiv, zici că suntem în Evul Mediu, zici că suntem în Roma, în Coloseum, oamenii sunt puși în mijloc să se bată cu pumnii până când unul dintre ei rămâne fără cel puțin 3 dinți în gură și 2 oase rupte. N-ați rupt 2 oase? N-ați scos 3 dinți din gură? Nu plecăm de aici. Nu plecăm de aici sau eventual plecăm, dar voi nu o să plecați în viață. Eu nu pot decât să-mi imaginez, gândiți-vă să fie acolo un bărbat de 30 de ani în același loc cu un băiețel de 4 anișori și să fie obligat să se bată unul cu altul cu pumnii. Automat acel băiețel de 4 ani nu numai că n-are nicio șansă, da, n-are nicio șansă să câștige această bătălie, dar nici dacă acest bărbat se pune pe jos și acest băiețel de 4 anișori se urcă peste acest bărbat, nu o să reușească să-i scoată dinți din gură. Nu o să reușească să îi rupă 2 oase. Așa că automat acest bărbat era obligat să îl ia pe cel de 4 anișori și să îl lase. Nici nu pot să imaginez că acel băiețel supraviețuia. Un alt joc, să nu credeți că scăpăm, nu, avem foarte multe joculețe. Un alt joc. Avea o denumire, am pierdut-o, era o denumire în coreeană și nu, sincer nu duc să rostesc astfel de cuvinte, dar erai obligat să te pui cumva cu picioarele arcuite, da, să stai așa în jos, să stai cu picioarele arcuite și cu fața în pământ. Ori erai afară cu capul în pământ, ori erai înăuntru cu capul pe podeaua rece. Și tu trebuia cumva să te împingi cu capul înăuntru și să formezi acest semicerc cu corpul. Și stăteai efectiv cu fundul în sus, capul lipit, fruntea lipită de podea sau de pământ și cu picioarele drepte. Și trebuia să formezi un cerc foarte, foarte frumos. Și care erau regulile jocului? Niciuna. Nu era nicio regulă, pur și simplu era pentru divertismentul paznicilor. Ei veneau și efectiv îți dădeau un șut, îți dădeau cu băta direct în fund ca să te duci în jos cu capul ori în pământ, ori în podea. Dacă cumva aveai norocul să ajungi într-o poziție de genul, da, și nu ești cu fruntea în pământ, ești cu nasul în pământ, ești cu nasul în podeaua rece și tare, oamenii veneau și își puneau piciorul pe capul tău până îți striveau nasul și îți dădea tot borșul afară, da, plin de richide roșii de te înnecai cu ele. Mai aveam câteva joculețe, dar trebuie să înțelegeți că toate sunt la fel de grafice, toate erau acolo pentru divertismentul oamenilor. Singurele momente în care mai scăpau acești copilași de aceste jocuri erau când paznicii veneau dimineața în camerele lor și aveau în mână, nu știu, niște piele de șarpe, un șobolan și le ziceau: dacă se sacrifică unul din voi să mâncați ce am eu aici în mână, nu ne jucăm niciun joculeț astăzi. Și se mai trezea câte un copilaj care se sacrifica să mănânce ce aveau oamenii în mână. Nici măcar nu voiau să știe ce este acolo, dar nu voiau să știe ce au în mâna lor. Luau și mâncau și de fiecare dată ziceau: e bine pentru mine, pentru că n-am mâncat nimic de mult. N-am mâncat nimic de mult și trebuie să mănânc ca să supraviețuiesc. Și așa scăpăm și de joculețe pentru o zi, nu? Un alt supraviețuitor, numele lui este Choi, a povestit cum a fost bătut atât de tare încât cei 2 dinți din față au căzut, efectiv au căzut dinții din față și răspunsul paznicilor a fost: dacă tot i-au căzut 2 dinți din față, hai să-i scoatem și pe restul, nu? Au luat un fel de ață, să spunem așa, un fel de ață mai groasă, o sfoară și au început să lege fiecare dinte în parte și să îi scoată unul câte unul. Choi a rămas fără dinți în gură până în ziua de astăzi. Încă trăiește. Nu mai are niciun dinte. Cireașa de pe tort. Avem multe cireșe de pe tort. Nu, da, ok, cireașa de pe tort. Când paznicii te băteau, de multe ori își lăsau peste noapte bătele într-o găleată cu apă cu sare, ca aceste băte să fie
pline de sare. Și în momentul în care te băteau, se deschidea o rană pe tine, da? Aveai foarte multe leziuni pe corp, erai și curățat cu sare în același timp. Sarea de pe bătă. Știți, ori în sezonul 1 sau în sezonul 2 din Squid Game era o parte în care un băiat și-a găsit mama. Efectiv, s-a trezit acolo. Doar că problema era că și acest băiat știa că toată lumea va muri în afară de el, da, dacă câștigă. Și mama lui știa în același timp că dacă ea câștigă, restul va muri. Așa că în momentul în care tu te trezești acolo cu, nu știu, fratele tău, sora ta, nu e un moment de bucurie. Chiar dacă nu i-ai mai văzut de 3-4 ani, chiar dacă ești torturat și nu poți vorbi cu nimeni, nici măcar din priviri nu poți vorbi cu nimeni, îți vezi fratele acolo, nu ești fericit, îți vezi mama acolo, nu ești fericit pentru că știi ceea ce urmează. Știi că acolo ai să treci printr-un calvar. Tu deja te-ai obișnuit. De 3 ani de zile ești aici, în fiecare dimineață la 5 îți faci patul în 0,2 secunde, te speli cu sare pentru 3 secunde în fiecare dimineață, ajungi să te joci niște jocuri, să te rogi că dacă vei fi bătut, măcar să mori repede. Sau măcar să rămâi inconștient din prima, să nu treci prin acea tortură. Dar în momentul în care îți vezi fratele a venit aici de 2 secunde. A venit aici, se uită în stânga și în dreapta, pune întrebări. Nu cumva să mai pună întrebări pentru că va fi bătut. Nu știi cum să-i explici pentru că nu poți să vorbești cu el. Nu ai voie să vorbești cu el. După 2 ani de zile, după ce Jang era deja acolo, s-a uitat către porți și din nou dubele au venit cu un alt grup de prizonieri. Sunt scoși din dube, sunt aruncați pe jos, se uită la ei și el vede pe tatăl lui. Ce s-a întâmplat? De ce e tatălui acolo? De ce? Ok, nu l-am mai văzut de 2 ani. Nu pot nici să fiu fericit că îl văd aici. Tatălui Jang, după ce fiul lui a dispărut, soția lui era foarte, foarte bolnavă, a înnebunit. Efectiv a înnebunit și se ducea într-una la autorități. Am nevoie de ajutor, trebuie să-mi găsiți fiul. Autoritățile nu aveau cum să-l ajute. Ofițerii aia de acolo nu aveau cum să-l ajute, pentru că ofițerii i-au răpit fiul, ok? Se uită la tatălui Jang și îl văd că a băut puțin. Mirosea alcool. Ok, îl luăm și pe el prizonier. Îl luăm și pe tatălui Jang prizonier. Nu-i pasă nimănui. Soția lui este bolnavă. Cine o să-l caute? Cine o să îl caute? Acum că v-am zis totuși ce se întâmpla acolo, haideți să vedem cum s-a ajuns în punctul ăsta, de ce avem oameni care sunt aduși acolo. Haideți să vedem ce, Doamne iartă-mă, e cu locul ăsta și de ce nu face nimeni absolut nimic. Acum, eu n-am putut să fac decât o comparație cu lagărele de concentrare din cel de-al doilea război mondial și îl avem pe domnul cu mustăcioară, care știm de ce a făcut lucrul ăsta. El era un monstru care voia să creeze rasa superioară, da? Ăsta era motivul lui și aveam oamenii gay, oamenii cu dizabilități, evrei în principal, care erau aduși acolo ca să fie exterminați, ca să fie puși la munci grele, să fie torturați, să aibă pe cine să facă experimente. Dar acum, în Brothers Home, pasnicii erau coreeni, da? Din Coreea de Sud și prizonierii erau tot coreeni și erau copilași. De ce au făcut lucrul ăsta? Nu putea să fie din cauza etniei. Nu puteau să fie din cauza că aveau dizabilități, pentru că din 3500 de oameni, aproape că erau 100-200 de oameni cu dizabilități. Această companie care deținea Brothers Home avea pe puțin alte 4-5 locații și da, în fiecare locație era exact la fel. Această companie se numea Brothers Welfare Center. Acest loc era, în teorie, un centru de ajutor pentru oamenii de pe străzi, oamenii care nu se încadrează în societate, cei care cerșesc pe străzi, oamenii cu dizabilități care n-au un loc de muncă și acest centru era deținut de guvern pentru a promova o a doua șansă pentru oamenii care nu se încadrează în societate. Asta era ceea ce spuneau ei. Practic, ei voiau să curețe străzile Coreei de Sud. Voiau să scape de tot ceea ce înseamnă copii fără familii, de copii care nu au parte de educație, copii care erau săraci. De ce voia guvernul să scape de toți acești oameni de pe stradă? De ce voiau să curețe străzile de oameni care nu aveau ce să caute în societate? Pentru că în 1988, pentru prima dată în Coreea de Nord, Jocurile Olimpice aveau să fie ținute acolo. Oameni de pe tot globul aveau să vină în Coreea de Sud. Nu avem cum să păstrăm oamenii de pe stradă. Nu avem cum să păstrăm copiii săraci. Nu avem cum să păstrăm copiii care nu au familii și sunt obligați să cerșească în străzi. Trebuie să facem acest program, da? Acest program unde să îi ducem pe fiecare și să îi îngrijim, să le oferim o educație, să le oferim o casă, să le oferim un ajutor. Noi ca guvern bun ce suntem. Toate videoclipurile pe care vi le-am arătat până acum sunt videoclipuri făcute de către cei de la conducere, da? Cei care aveau responsabilitatea de marketing, da? Se duceau la fiecare om în parte, se duceau la oamenii care nu erau atât de răniți și îi obligau să se prefacă că mănâncă la cantină, că se roagă în biserică, că sunt la școală și primesc o educație, că se joacă. Sunt bine mersi. Și aceste videoclipuri veneau făcute în publicități și erau puse la televizor. Acest
centru de ajutor pentru oameni care aveau nevoie de acest ajutor, își făcea publicitate. Să aducă din ce în ce mai mulți oameni, pentru că acolo oamenii aveau să primească acel ajutor. Nu, Doamne ferește! Nu să fie lăsat să moară de foame, să fie torturat, să fie obligat să joace niște jocuri pentru divertismentul paznicilor, pentru divertismentul oamenilor de la putere. Nu! Acolo ei o să fie îngrijiți. Oamenii cu dizabilități? Nu avem un zombie zone. Nu. Avem grijă de ei. Acum, probabil întrebarea pe care mulți o aveți, da? Ok, strângem oamenii de pe stradă. Ok, i-au dus în acest lagăr de concentrare. Dar 90% din oamenii care au fost duși acolo nu erau oameni cu dizabilități, nu erau oameni care locuiau pe străzi, erau copii cu familii, erau bărbați în toată firea. Toți oamenii ăștia au fost răpiți de pe străzi. De ce? Pentru că la fiecare prizonier care ajungea acolo, ofițerii de poliție primeau un comision. Dacă ei vedeau orice copil care s-a pierdut de tată, de mamă, dacă vedeau, nu știu, un om care poate a băut puțin mai mult, da, omul ăla nu are ce căuta în societate, îl luăm și îl ducem acolo. Primim comision. Cum au ajuns oamenii să închidă acest centru în sfârșit? Cum a ajuns această instituție să fie adusă în fața publicului? Ajungem în anul 1986. Îl avem pe Mr. Kim. El este un procuror din Coreea de Sud care s-a decis să meargă la vânătoare în pădurea de lângă lagăr. Din depărtare, el a observat cum mai mulți oameni îmbrăcați similar muncesc pe din afara acestor pereți înalți de beton. Iar în dreptul lor avem mai mulți paznici cu o țigară în mâna stângă și cu o bâtă pline de lichide roșii în cealaltă mână. Se uită mai atent și observă că acești muncitori sunt legați de picioare cu lanțuri și când merg trebuie să pășească încetul ca nu cumva să se împiedice. Mr. Kim, bineînțeles, era un procuror, avea cumva mai multă putere în societate și s-a decis să investigheze toată această situație, tot acest centru de ajutor și ajunge să descopere că pe lângă cei 3000 și ceva de adulți ținuți acolo, sunt în jur de 900 de copii care nu numai că se află acolo, dar sunt declarați dispăruți. Liderul acestui centru specific era nimeni altul decât Mr. Park. Mr. Park este un om la putere, un om din politică, un om mare de afaceri și practic el a reușit să își păstreze anonimitatea tocmai pentru că se cunoștea cu președintele Coreei de Sud în acel moment, care era un dictator și efectiv a fost numit CEO-ul acestui centru de ajutor. În momentul în care oamenii mei au intrat peste Mr. Park în birou, au găsit în posesia lui 8 milioane de dolari. 8 milioane de dolari, bani pe care i-a câștigat în urma fiecărui prizonier adus acolo, bani pe care i-a câștigat pentru că erau alocați către el, da, să aibă grijă de toți acești oameni și el i-a păstrat. A zis, nu, oresc cu mucegai și lăsăm paznicii să se joace cu ei, pentru că who cares? Bani care trebuiau să fie dați către unii din paznici care aduceau din ce în ce mai mulți prizonieri. Nu mai zicem de tot profitul pe care îl făcea din urma a tot ceea ce vindea de la acele fabrici, unde copii de 7-8 anișori lucrau 15-16 ore pe zi, 20 de ore pe zi. Acum ce, Doamne iartă-mă, facem cu Mr. Park? Pentru că Mr. Park este invincibil, este, uite, așa, cu președintele țării. Ce facem cu Mr. Park? Să nu mai zicem de faptul că în momentul în care oamenii mei au început să deschidă investigația, da, să o facă publică, să o dea la televizor, hei, știți, la acest centru de ajutor care este deținut de Mr. Park, este efectiv un lagăr de concentrare. Aveam, o să vă zic de pe acum, peste 556 de oameni care au murit, declarați. Deci 550 ceva de oameni declarați morți doar la Brothers Home și peste 3500 de prizonieri care au ieșit de acolo, mulți paralizați, mulți fără dinți în gură, fără mâini, fără picioare. Și publicul știți ce a făcut? A, da, străzile sunt curate, nu? Au curățat străzile. Da, toți oamenii ăia, toți aia 3500 de oameni, toți acei copilași 4, 5, 6 anișori, toți oamenii ăia chiar erau oameni care n-au ce căuta în societate. Ne-a făcut în bine, ne-a curățat străzile. Într-un final s-a făcut acest proces pentru Mr.
Park și pentru că el avea atât de multe pile și era atât de invincibil în ghilimele, a fost găsit vinovat de neglijență și a servit 2 ani și 6 luni în închisoare. În 1987 s-a descoperit acest lagăr de concentrare, da, și nu a fost singurul condus de Mr. Park, bineînțeles. Avem 4 pe puțin și ele au fost închise la rândul lor. Foarte mulți dintre prizonieri au fost eliberați, au scăpat de acolo, doar că acum deja mulți dintre ei erau acolo de 10 ani de zile, 12 ani de zile. Ce facem? Unde ne ducem? Familiile noastre nu mai sunt în viață. Poate unii dintre ei chiar erau luați de pe străzi pentru că nu aveau o locuință. Ok, am stat atâția ani de zile să fim torturați, am ieșit afară, avem nevoie de îngrijire medicală, psihic vorbind în primul rând, dar avem nevoie de un psihiatru, avem nevoie de un centru de ajutor care real să ne ajute de data asta. Ce facem? Nu avem ce să facem. Pentru că, din nou, Coreea de Sud voia să curețe oamenii de pe stradă, dar să curețe oamenii care nu au ce căuta în societate. Foarte mulți au fost băgați în diferite centre psihiatrice, foarte mulți au fost băgați în diferite centre de ajutor, doar că foarte multe din aceste centre de ajutor erau exact aceeași treabă ca la Mr. Park. Cu timpul nu prea am mai reușit să găsesc neapărat ce s-a mai întâmplat și cu acele centre. Multe dintre ele s-au închis, bineînțeles, suntem în anul 2025. Din câte am găsit, nu este niciun centru de genul deschis la care să se fi făcut vreo investigație în ultima vreme, dar ce știm clar este că victimele nu au vorbit 25 de ani de zile. Din 1987, de când s-au închis aceste centre și au reușit să scape, au fost forțați să tacă din gură. Pentru că ei erau să fie etichetați ca fiind oamenii care n-au ce căuta în societate. Cumva era rușinea aia. O să ai eticheta aia de dar tu ai fost în Brothers Home? Înseamnă că tu ai fost abuzat intim, tu ca bărbat ai fost abuzat intim de alți bărbați, alți 10 de bărbați, ai organele dinăuntrul tău distruse, ai intestinele distruse din cauza asta, pe vina ta normal. Adică să vii tu la mine și să-mi spui că tu ai fost torturat acolo în modul ăla. E problema ta. În 2011, oamenii s-au decis să protesteze în fața clădirilor guvernamentale. Au ajuns să se tundă până la chelie în mijlocul străzii, să arate lumii prin ce au trecut în prima zi din lagăr. Mulți au ajuns să campeze în fața curții de apel ca să se facă dreptate și au campat acolo 3-4 ani de zile. Oamenii ăștia au zis, știți ceva, noi până nu primim dreptate, nu plecăm de aici. Nu plecăm de aici. Vreți să curățați străzile? Hai să vă vedem. Într-un final, cei de la conducere au spus că nu pot face nimic în legătură cu ce s-a întâmplat acolo. În 2016, Mr. Park a și murit. Doamne ajută! Iertați-mă, dar nu. Nu ne bucurăm de moartea cuiva. Da! Statul a spus că nu au cum să-i compenseze pentru că a trecut atât de mult timp și s-a prescris crima, să spunem așa, și abia în 2020, după atâta presiune, s-a deschis o investigație din nou și în 2021 victimele au dat în judecată statul ca să primească compensație. Până în 2025 încă avem victime care caută dreptate, victime care locuiesc pe străzi în urma acestui lagăr construit să curețe străzile ca să le facă mai atrăgătoare pentru turiști. Doamne, l-am terminat! Nu vine să cred. Nu, deci mi se pare incredibil ce s-a întâmplat acolo. Am lăsat câteva detalii deoparte, am vrut să intru mai mult în ce a însemnat tortura, în ce brutalitate a fost acolo. Vă dați seama că sunt mult mai mulți factori care au influențat toată această chestie. Dacă vi se pare că am omis vreun detaliu important, nu ezitați să lăsați în comentarii, chiar vă rog foarte mult. De ieri dimineață stau la scriptul ăsta. Nu mai duc, sincer, nu mai duc. Din ce am citit prin comentarii, chestia asta nu știu dacă este neapărat confirmată, dar Squid Game a fost pregătit acum 10 ani de zile. De 10 ani de zile ei tot așteaptă să primească aprobarea din partea statului Coreei de Sud să poată să îl facă public, pentru că ei în mod indirect atacă această problemă, da? Încearcă să aducă această problemă în fața oamenilor. Și sincer, până să nu fi văzut acest serial și până să nu fi ajuns atât de popular, nu aveam cum să știu eu de toată chestia asta. Nu aveam cum să știu. Adică toate documentarele pe care le-am văzut legate de Brothers Home sunt făcute după ce a ieșit Squid Game pe Netflix. Și dar nu se știe neapărat dacă oamenii ăștia au așteptat 10 ani de zile să facă acest serial.
din cauza faptului că statului din Coreea de Sud i-a fost frică că această problemă va ajunge în public, că oamenii nu vor mai privi Coreea de Sud cum au privit-o până acum. Vreau să vă știu părerile în comentarii. Sunt tare curioasă dacă ați văzut Squid Game, deși nu prea știu pe nimeni din jurul meu, vreun prieten sau ceva care să nu fi văzut acest serial. Sunt tare curioasă dacă știați deja de Brothers Home. Eu am fost Ceci. Aceasta a fost adevărata poveste din spatele serialului Squid Game, iar până trauma viitoare, stay safe. Doamne, deci mă mănâncă ceva la ochi de înnebunesc. I cannot do this shit. Cu unchiul lui. Când era cu vecinul, nu? Da. El împreună cu alți 20. Am uitat cum se cheamă.